Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Soccer Star, dacă nu mă înșel, cum se numește. Ăsta e al doilea videoclip, pentru că v-am zis, mă revanșez că n-am mai postat de o grămadă de timp. Am zis și în episodul ăla care a fost, care o să l-am postat și o să-l vedeți. Sper să vă placă, o să fie... mi se pare că e fain. No. Deci, nu știu ce să fac în videoclipul ăsta, pentru că nu m-am gândit. O să ne jucăm jocul ăsta, că de la primul episod reproducem, adică facem înapoi primul episod, numai că 2 episoade. Adică nu-i unul cum am făcut, am pus pauză și după aia m-am dus la ălalt. Îți 2. O să povestim și videoclipul ăsta. Că n-avem ce facem. O să scriu la thumbnail, povestim partea a doua. Pentru că n-am nicio idee. Nu știu ce să mai pun. Deci scrieți-mi în comentarii ce să mai pun. N-am nicio idee și ce să mai postez. Și nu. Videoclipul ăsta o să fie mai scurt de 5 minute, că celălalt videoclip a fost de 10 minute. Sper că o să vă placă și ăsta și celălalt. Și îmi place că mă urmăriți, adică am zis în episodul celălalt că nu mai tare urmăriți, că cum se numește, că nu am mai postat de mult. Da, e adevărat asta, că nu. Cine îmi place un youtuber care postează numai după 2-3 săptămâni, adică nu e logic. Deci sper să vă placă episoadele care o să le fac. Mai repet o dată că și în videoclipul celălalt am zis. Și haide să trecem la episod și să nu mai stăm pe vorbe, că nu mai avem mult timp. Bun, deci despre mine azi știți din primul episod. Dar nu știți despre Rareș, care am zis că nu o să mai facă cu mine, dar ba da, poate o să mai facă. Deci despre Rareș, este un băiat foarte bun, deci chiar toată lumea care îl știu eu îl iubește ca un prieten, dar nimeni n-a văzut să-l urască, pentru că el e super drăguț. E așa, poți înțelege poți vorbi cu... E așa, nu-i rău, e bun, nu înjură, deci e un prieten adevărat pentru mine. Pentru că nu am foarte mulți prieteni adevărați care se uită la mine, adică unii nu știu că eu am canal de YouTube, numai unii știu, pentru că dacă le zic, mi-e cam frică, că nu știu cum o să reacționeze, dar cred că o să le zic totuși. Bun, jocul ăsta chiar n-am mai postat de mult și am văzut că v-a plăcut și ăsta cu celălalt, deci o să postăm, cum am zis, recrearea, adică videoclipul, mai postăm o dată într-un fel. Sper că ați văzut meciul care a jucat România cu Bulgaria 0-0. A fost un meci bun, dar bulgarii erau să ne învingă, fai de capul meu, da? Au avut a avut un penalti și l-au ratat. Aia a fost singura noastră șansă foarte, foarte mare. Dar am mai avut șanse, dar aia e... Nu a ținut cu noi. Doamne, că el o știu din prima cât o să fie scorul el. Deci chiar mă bucur că s-a terminat 0-0, că am crezut să câștige bulgarii și mie nu-mi plac bulgarii pentru că sunt niște răi. Chiar nu de treabă, zic eu, în părerea mea. Nu știu, părerea voastră e
alta, poate vă plac bulgarii, poate sunteți în Bulgaria. Da, și vă întrebați atunci, cred că v-am zis, da, Gabriel, atunci tu de ce te duci în Bulgaria? Pentru că acolo găsim cel mai ieftin, dar hai să vă zic și eu istoria de ce nu-mi place mie Bulgaria. Eu nu știu să not, adică știu acum, dar n-am știut. Deci, nu știu, mă jucam cu un pahar de plastic și l-am aruncat în apă. Nu știu ce au venit, eram mic. Și după aia domnul ăla, Salvamar, a arătat cu degetul să mă duc după el. Bine, era o apă de 2 metri, nu chiar exagerez, de 1 metru, dar și eu nici, nu era de 1 metru și, nu știu de cât, dar nu ajungeam. Na, și am sărit după el. Și după aia, domnul Salvamar nu a venit să mă ajute. El a stat acolo și el a crezut că vin după el înapoi, dar n-am venit. Și după aia, când m-a scos tatăl meu, a fost un scandal mare pentru că nu mi se pare normal să se întâmple asta, dar bine că s-a terminat cu bine și eu sunt în viață. Deci, cred că cam atâta cu episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like și de subscribe și să aveți clopoțelul activat. Ne revedem data viitoare.